Bun. Taran. Say Allah, bro. I say Allah, bro. Say Allah. Say Allah. Say Allah. Man, شو كده اللي هو صم. شا جيش تاي تصدر الله. شين جبناكم. شا جيش تاي تصدر الله. شين جبناكم. Stai, încă o dată. De acum. Stai, încă o dată. De acum. 10 secunde de lei cu aia. 10 secunde de lei cu aia. Da, nu-mi place că mă aud, așa că dau mai mult. În fine. Minecraft. Haide, mamă, stai că n-am viață aici. Bro, say Allah. How would you dare to not say Allah? Say Allah, bro, say Allah. Bă. Am iron. Am pentru montană. Dar nu voi face acum. Bă. Nu știu la cine vă uitați voi pe YouTube. Și așa. Numai că eu... mi-am luat încă jumătate. Numai că eu mai mă uit uneori la Sneak. Unul S-N-I-C. Nu, S-N-I-K. K nu cu. S-N-I-K. Îl cheamă Sneak. Numai că în 8 de C e K. Sneak cu K. În fine, înțeles. S-N-I-K. Nu știu dacă știți. Dacă nu căutați-l pe YouTube. Sau pe TikTok sau pe... Nu cred că are... Nu, Twitch nu are. Dar are TikTok, YouTube și așa. E foarte șmecher omul. Chiar râzi la conținutul lui. Nu tot timpul, dar uneori. Și nu știu dacă o știți. Bine, de fapt eu prost. Cum să nu o știți pe Andreea Bostănică. Care se bate cu Iuliana Beregoi. A făcut clip cu Andreea Bostănică. Și nu-i postat încă, dar vreau să mă uit. Că pare interesant. Și parcă vezi că face și cu Iuliana. Mor dacă face cu ea. Nu țin cu niciuna, gen, mor, faci cu una, după aia faci cu alta și după aia să facă în al treilea clip în care să facă cu ambele. Să vezi acolo bătaie. Da. Se face așa. Nu pun cu din ăla, că ăla îl țin pentru casă. Da, eu încă nu v-am zis ce vreau să fac în episodul ăsta. Casă. Scurt și la obiect. Să nu mure stalactite. Bă, dacă mai am mult foi de menci. Sparg. O, gravel. Căutăm perfect. Păi trebuie să irosim o bucată de iron, dar nu e problemă că am găsit iron. Pentru un flint. Nu vă gândiți că mergem în edere până pentru a face flintul. Pentru ăia care s-au uitat în primul episod, în care nu e primul episod de când am început, primul episod înainte să murim. Când căutam noi spruce. Am folosit o tehnică. O schemă putem spune. Care e foarte bună dacă găsești animale. Dar numai că unul la mână n-am animale. Aici. De la mână n-am nici viață.
Și mi-e cam frică să cobor munții. Eu de obicei sar, înțelegi? Ah! Prost. M-a durut în realitate când cred chiar mult. Na, e problema acum. Uite, e părați. Sare! În momente disperate trebuie să faci alegeri disperate. Iepurile poate să stea pe powder. Bă, da. Vine noapte, vine noapte, vine noapte. A, da. Am mai făcut eu niște chestii. Cel mai probabil să observați că am ăsta diferit, cu care văd. Și am și meniu, am tot meniu verde. De ce am făcut asta? Că n-avem ce face. Dacă vă întrebați. A, nu, așa. Și în asta. Nu, așa. Facem așa. Și ne uităm după oi. Sau animale. Nu neapărat după oi, după animale. Bun. Vă ce ar fi bune. Să ne facem și noi leather boots. Că dacă tot să mă întrebăm să știu de zăpadă, ne-ar cam trebui niște leather boots. Hai, man, mănâncă. Sare, man. Așa. Nu vrea să mănânce. Așa. Bun. Facem pantaloni. Încă una pentru să facem și niște buți. Jucați asta full armor iron. Am craftat, că nu mai avem ce crafta. Bun. Acum mai așteptăm un pic să se facă de fapt. O las aici. Mă întorcem. Acum vreau să niște dirt. Să nivelez. Să ne facem și noi baza cum trebuie de făcut o facem. Și o facem aici. Numai că nu o fac aici, că n-am cum, că trebuie aici, strâm. Și nivelez tot ăsta, gen de aici de la apă. Tai bam. Și fac nivelez. Înțelegeți? Și pe sau. Asta ar fi una de variante. Una din variante. Din variante. În fine. Bam. Nivelăm tot ăsta. Așa, la nivel cu apa asta. Ceea ce n-ar fi rău. Pentru că ne rămâne câmpii din asta. Știi? Ne rămâne, să zic, niște câmpii acolo. Și câmpii șmechere. Gen bam bam bam, coboră niște câmpii. Sau putem nivela tot cu pământ. Uite cam de aici, știi? Să fie de la zăpadă, să fie gen așa, după direct cobor zăpadă, nu, să nu fie pământ. M-am pus să sneak vlog-ul ăla. În fine. Întrebare, cum facem? Și cred că să ia lahi. A să vă zic eu cum facem. Avem noi un
Bine, ce drept urmăresc din ăsta care face cu hardcore. Sincer să fiu novament, după el m-am luat. Și o să văd unde e seed-ul lui. Dacă îi găseam seed-ul, era complet altceva. Numai că vreau să văd cum am făcut. Și după aceea poate facem și noi din alea de Rulocraft. Numai că să cum am făcut eu. Sau dacă el îl lăsă pământ. Pe un munți, că el tot are din asta cu munți. Da, man, și el mă, că el are munți altfel, frate. Eu aici am un pic. El are gigantic. Eu nu cred că am altundeva. În fine. Da, cred că doar până la apă. Mergem frumos aici până la apă. Ne facem o casă, bam, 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 frumos. Ieșim printr-un munte. Clar nu în partea asta. Așa să zic, uite, pe aici ne facem așa, după aceea ne facem bam. What? Mai văd. Zonă în care nu sunt ceancurile încărcate. Să zicem, ieșim pe aici. Adică, clar nu pe acolo. Ieșim pe aici. Deci aici nu sunt ceancurile încărcate. În fine, ați înțeles ideea, ieșim pe undeva. Bun. Acum trebuie să fac ceva. Că în fine. Ați înțeles voi ideea. Bun. De data asta nu mai am făcut intro. Cred că nu mai fac intro-ul ăla. Fac doar outro. Că intro-ul deja e prea târziu. Am luat niște... E prea târziu. Și nu ai chestii. Prea mult. Bun. Apoi începem să luăm dirt. Numai că, înainte să luăm dirt, vreau să mai văd o singură chestie mai vreau să văd. Bun. Da. Deci. O secundă. Hai, mă. Hai să vedem. Aș căuta un seed ca ăsta, munți, numai care să nu aibă village lângă.
Aia. Bun. Bun, deci deci asta înseamnă că la videoclip nu mai am nimic de editat. Ceea ce e foarte bine. Doar outro. Episodul ăsta, de obicei am intro și outro. Numai că acum fac numai outro. Pentru că intro deja e prea târziu. Deci cred că vom sparge o lopată. Uite-vă furnalul, care am cam uitat de el, să fiu sincer. Bun. L-am dortul, posibil și imposibil, adică până mi se sparge lopata. Bun, până mi se sparge lopata, nu știu, vedem noi. Dar hai stai că să facem noapte. Și nu aș risca tot. Înțelegi? Așa că cel mai bine ar fi să ne culcăm de fiecare dată când vine noaptea. Cu niște oi pe care le voi prăji după. Și mai am niște dort. Îmi sparg lopata, mă duc direct la acele oi. Bă, mie nu vine să cred cum am putut muri de la un creeper. Bine, în momentul ăsta că era mai multe decât pe lumea aia, eu încă cum am putut muri de la un creeper, gen. Că, sincer să fiu, eu pe Minecraft nu am murit niciodată de la un creeper. Bine, maxim la începuturile mele de Minecraft, când nu știam să craftez, nu știam nimic, gen. Dar, gen, din foarte mult timp, m-am jucat și Minecraft Survival și roleplay și de toate, nu am putut muri de la un creeper. Gen, înțelegeți voi? Gen, mă băteam cu creeperii, cu pumnul. Unde mi-am pus iron-ul? Am craftat oare cu el? Nu mai țin minte. Aia, nu mai avem acolo. Bă, deci, eu, de la începuturile mele, bine, începutul, în fine, dar, gen, de foarte mult timp, să zic de vreo 2 ani, n-am mai murit de la nu creeper. Că creeper, mai ușor să zic, mai putem spune așa. N-am murit de la un mob. Toate cauzele în care am murit, nu prea am murit, ca să fiu așa sincer cu voi. Dar de obicei, amen, dă-i foc. Ceva. Amen, că nu merge să-i dă foc. De obicei muream. Săpam în jos, cădeam în lavă, muream. Sau ceva în genul. Gen, nu am murit de la mobi. Sau făceam o fermă de mobi, puneam un bloc greșit și îmi cădea un creeper în cap și bubuiam. Așa de obicei, să fiu sincer. Sau, muream în cele mai stupide moduri. Dar niciodată de un mob noaptea. Bine, ce drept. Eu nu prea mor gen pe Minecraft. De fiecare dată când mor, îi bag că stau AFK, barcă. Deci eu când mor pe Minecraft, îți doar din 2 moduri mor. Stau AFK din ceva în genul, vine un creeper, BOOM, nu mi-am dat seama ce am gândit. De obicei stau AFK în casă. Dar mai stau AFK și în alte locuri. Cum ar fi, fac o fermă și gen am nevoie la baie. Gen fermă de mod sau ceva. Și mă pun drept acolo, vine noapte și mă bui. Asta, Sau, deci,
să fac o fermă. Am pus un bloc în plus, care trebuia să-l sparg. Eu sunt foarte bun pe ferme asta, ca să știți. Deci să facem foarte multe ferme, că chiar sunt bun pe ferme și știu să le fac și îmi place să le fac. Dar, de multe ori, fac o fermă, pun blocuri ajutătoare, care ca să urc pe fermă cum trebuie. Gen să nu cade pe fermă. Și după aia uit să le sparg. Gen mai iau să-mi aduc aminte ce trebuie să fac și uit să sparg blocurile alea. Și după aia când zic gata ferma, cobor de acolo și zic și vine momentul, aveam scutul. Și vine momentul gen să farmez în ea. Ca din mare creeper în gură, am băuit. Am pocnit. Ce am făcut, man? Bă, mă încurc uneori ăsta cu F6-le. Eu am văzut foarte multe ori F5. Bun. Acum, hai cu tot dirt-ul să ne începem marele plan. Din păcate, nu am Spotify deschis, că bagam muzică. Dar de fapt, pe Twitch, dacă bag muzică, s-ar putea să-mi iau din aia că n-am copyright. Man, cum sunt căcat de zombie, man. Lasă-mă, man, în pace. Vezi că n-am timp de tine. Bă, mă enervează. Bă, înainte mă enerva doar baia-mă de Cherry Blossom. Nu că-i roz. Că n-am nimic cu rozul ăsta, că gen e fain. E fain rozul ăsta, gen. Îmi plac copacii noi, știi? Gen, e șmecheri. Aia vreau să spun. Dar gen mă enervează frunzele astea de pe jos. Vreau să pun unul, ia, mi-l pune piste, trebuie să sparg blocul și frunza. Și pe mine asta mă enervează. Și din ce în ce mai multe update-uri, bă, înainte de a dacă găseai o frunză din asta să faci semințe, după au băgat mai multe frunze din astea. Acum o băga frunze din astea peste tot, în câmpii, în păduri, în laștini, peste tot o băga frunze. Și diferite, negri, maro. Și ce mă enervează, frate, nu mai băga frunze, îți desole frunze. Nu, n-am nevoie. Că mereu trebuie să dai după aia să pun blocuri. Și mi se pare cea mai enervantă fază. Bineînțeles că să mai ajung blocurile astea. Nu știu de ce mă pun așa pe astea. Că doar știu ca să ne-am mult. Bine, eu când nu editez nimic aici, frate. Să-mi stau, să vedeți cum m-am chinuit și eu, frate. Bine, pe iarba asta mai pot să pui pe lângă el, dar pe frunz din astea, niciodată, frate. Ia uite, un stec jumate. Bă, mi-au pus la frunze. Zici că Minecraft e făcut din frunză. Mai spor frunzele astea și mi le pune peste tot. Na, uite, frunză. Bun, vreau să facem și din ăla de axolotl. Să luăm toate axolotlurile. Ăsta e planul, cel mai mare plan al meu pe lumea asta. Dar nu cred că mi iasă. Dacă ați ști cât de greu e să faci rost de axolotl. Și eu de obicei făceam axolotlul pe alte lumi. Când făceam live-uri, făceam axolotlul off-camera, gen. Că nu făceam live-uri. Dar acum că fac și live, îl fac direct live, să vedeți. Da? Bineînțeles, frate, că pe clip nasă. Bine, când o să facă la axolotl, trebuie să-l fac peste mult timp, gen. Cred că peste vreo o săptămână, în două. Că la ăla cu axolotlul nu pot să fac un clip, gen la ăla cu axolotlul trebuie să editez mult, știi? Și în momentul ăsta nu am timp, gen. Mai mă joc și cu alții, mai ieși pe afară, nu am timp.
și în vreo 2 săptămâni. Gen, în 2 săptămâni n-am nimic planificat. Dacă intervine ceva, zic, nu pot, știi? Dar gen, dacă e ceva urgent sau așa, să amână și ziua aia. Gen, nu știu. Pe aia să mai berez, să mai pun paci. Ia, să pare de parcă o fost asta generatorul meu. Na. Câte frunze din a... Am 3 steak-uri. Bine. Și gen... Trebuie să văd când, că pentru ăla cu axolotl nu pot să fac doar înmulțim axolotlul. Să las pe clip 5 ori în care doar înmulțesc axolotlul și mă duc după pești. Nu pot să fac așa clip, că nu se uită nimeni. Și trebuie să fac... după ce că trebuie să editez mult la clipul ăla. Eu trebuie să editez. Nu glumă. Da. Nu pot să les doar, să zic, 5 minute în care înmulțesc axolotul și îmi dă ăla. Axolotul ăla. Dar nu o să lăsă procesul ăla de înmulțire. Nu pot să lăsa atât, știi? Și va trebui să mai fac și ceva pe lângă. Fac un castel, fac o construcție, bat dragonul, știi? În episodul ăla. Am folosit foarte mult, știi? Na. Și trebuie să fac și altceva. Și nu am timp zilele astea. Că trebuie să mă ocup. Că mai mă joc și pe alte servere Minecraft. Mai mă joc și cu alți oameni, mai ieși și pe afară. Nu sunt antisocială sau știi. Și gen, nu pot. N-am timp. Efectiv, nu am timp. Să editez un clip de 7 ori în care înmulțesc axolotl și mai fac încă ceva pe lângă. Dacă ar trebui să caut o aplicație foarte bună de editat și de tăiat și de așa, că nu. Asta pe care o folosesc eu acum. Dacă dau un cut de o oră, îmi ia vreo 2 ore să reproceseze tot clipul. Păi, rea aplicație, rea. Și nu am efectiv ce face. Așa că trebuie să-mi găsesc o aplicație mai bună și poate îl facem mai devreme asta cu Axel. Poate. Că după ce am de editat, că trebuie să postez mult de editat, mă absolut enervează. Hai că poate pe live-ul ăsta pe Twitch reacționăm și la Sneak. Ăla. Numai că după ce eu clipul cu Minecraft îl termin și reacționăm. Nu mai știu să urc, frate, pe munții ăștia. Nu am chef. Efectiv, nu am niciun chef să stau. Dacă fac clipul ăla, bine, chef să zicem că am, dar bine, nici chef n-am să am pentru clipul ăla. Deci nu am timp să, de exemplu, eu ca să fac clipul ăla să iasă cum trebuie, trebuie să stau vreo 23 de... Mamă, direct în powder nou. Chiar îmi trebuie să găsesc niște ceva. Mor. Trebuie să stau vreo 23 de ore. Adică toată ziua. Fac. Bă! Eu trebuie să stau absolut o grămadă. Că gen, eu nu înțeleg gen cât de greu e. După ce că trebuie să aștept o grămadă să-mi împice axolotlul, gen să-mi se nască axolotlul ăla. Nu-i numai atât. Gen, trebuie să fac și altceva pe lângă axolotlul ăla. Să zicem că axolotlul mi-l dă în 9 ore de jucat. Eu mai trebuie să fac și ceva pe lângă axolotl. Că
Că gen dacă fac clip din ăla, o să-l pun 5 minute gen. Adunăm și axolotul, adunăm niște pești, le punem într-o groapă, hrănim odată și tai, gen. Și pun direct în ieșit axolotul ăla, ceva în genul. Și asta mi-asă vreo mai puțin de 5 minute sau maxim 10 minute mi-asă. Depinde cât de greu e să găsim ocean și din astea. N-am cum să fac asta. Gen, doar într-un clip, maxim 10 minute iasă. Și eu pe lângă alea mai trebuie să fac ceva. Cum ar fi, nu știu, înțelegi voi gen, mai facem încă o casă, mai, nu știu, merem în Nether, mai căutăm obsidian. Nu obsidian în Netherite, dar și ăla de la foarte bine. Trebuie să văd eu ceva, facem o fermă de exemplu, știi? Nu putem lăsa doar cum am mulțim noi axolotul pe un clip, ca să nu... Na. 9 ore din mulțit axolotul și sperăm să ne dea 9 ore, că dacă nu zic pe clip, n-am putut și facem un alt clip, mai trebuie să-mi dedic încă o zi să iau un axolotl. Și nu vreau asta, așa că încercăm să facem un clip ăla. Și în clip mai trebuie să fac și altceva. Dacă nu-mi iasă în ziua aia, gen tot axolotul, încep cu axolotul, gen. Dacă nu-mi iasă, nu am ce să postez. Și ar trebui să încep cu ferma, care îmi va lua vreo 2-3 ore, o fermă. Am arătat gen să adun materiale și așa. Gen, îmi va lua vreo 2-3 ore să adun materiale și așa. Și după aia axolotul, încă 9 ore. Și mai bine încep direct cu axolotul. Aici e bun loc de bază, gen, să fac altă bază. Gen, eu va trebui să stau mai întâi încep cu axolotul, stau maxim 8 ore. Dacă nu-mi iasă, încep să fac ferma. Dacă nu termin nici cu ferma, aia e, ziua aia fără video. Nu oi sta eu, să zic, 18 ore într-o zi să mă joc, nu? Stop, când știu că îmi iasă un clip de 5 minute. Să stau, n-are rost. Înțelegi? Măcar da. În fine, o să rup și lopata. Ați înțeles ideea, nu să stau efectiv. Uite, deja avem jumătate de oră de când facem live și nu am făcut absolut nimic. Am luat niște iron, am făcut niște mâncare, înțelegi? Gen, nu. Gen, Minecraft-ul, din punctul meu de vedere, îi nu nașpa, că nașpa nu e. Că Minecraft-ul e și maker, gen. Mi se pare mult prea greu, nu greu. Că greu nu... Man, de ce face porc așa, frate? Nu muri de la focul. Va trebui să mă bași cu aia. Fac. Gen, mi se pare foarte enervant. Nu știu ce nu trag aia. Eu stau jumătate de oră pentru... Ce am făcut în jumătate de oră? Am adunat niște dirt, am pus dirt. Atât. Nu am făcut nimic. Eu din clipul ăsta, dacă nu partea asta de jumătate de oră, nu am ce ăsta. Și nu cred că o las pe toată. Cred că mai fac și eu din ea. Asta cu bătălie trebuie să las. Frate, nu mi-a răspuns.
Mai unul. Mai unul, dar nu știu unde-i. Mai zis doi. Măcar nu dau mult damage așa. Unde-i? Dă-i, frate! M-am dat trag așa pe rând. Frate, n-am cum. Dă-i. Dă-i. Moarte. Ați înțeles de așa, că n-am nici măcar cu ce să spar aici, bă. E foarte upsetting. Nu. E foarte enervant. Da. E cuvântul bun. Enervant. Gen... Stau, adun din asta să pun așa și eu în clip, gen, eu de exemplu în clip ar trebui să tai toată partea în care am adunat dirt și toată partea în care am pus dirt. Asta e tot live-ul, gen, asta e tot clipul momentan. Maxim bătălia asta care a durat 5 minute. Atât ar trebui să las. Și mi se pare o prostie. Și de asta nu-mi place mie să încep o serie de Minecraft care să o filmez. Gen, dacă fac video cu ea, gen, dacă nu fac video cu ea, eu doar mă joc, stau liniștit. Dacă fac video, nu mă pot juca chiar atât de mult, gen să fac multe, că nu mai apuc să editez clipul. Fac, acum mor de la Powder Snow. Spargi, bă, tu! Mamă, sunt mort. Înțelegeți? Și gen, mi se pare foarte enervant. Nu mă pot juca să fac ceva bun, că nu am destul timp să fac asta. Băi, bine că nu-ți mai dă direct efect din ăla și îți dă... Băi... Hai, mă! Perfect. Asta mi se pare mie foarte... enervant. Înțelegeți, băi, și de asta nu-mi place. Gen, așa doar stau liniștit dacă nu filmez. Dacă filmez, trebuie să editez, trebuie să... Tai foarte mult din ce m-am jucat. Și asta un clip de 5 minute, care nu se uită nimeni. Dar așa, dacă nu mă joc, nu-i pasă absolut nimănui. Și eu nu știe nimeni. Cred că am murit sau ceva. Ceea ce mie îmi convine mai mult decât să stau 50.000 de ore să mă joc. De fapt, nu. Nu aia, nu. Vorba greșită. Să stau mult să mă joc. Pentru așa, știi? Și gen, eu așa, dacă mă plictisez de o serie, gata, o las. M-am plictisit, nu mai mă joc. Dar gen, dacă fac clipuri, dacă am făcut un clip cu ea, lumea va fi interesată de și ce mai fac pe lumii, gen, știi? Am terminat aia și lumea vrea să vadă cum bate dragonul. După ce am bătut dragon, nu mai pasă absolut nimănui. Gen, un goal. Gen, ca să faci o serie din asta, îți trebuie un glow. Da, îți trebuie un glow. Îți trebuie glow up ca să faci o serie, sau glow down. No, de fapt glow down, că glow up nu-i bun. Nu, îți trebuie un goal. Și goal-ul sună că fac iron, sau fac diamante. Trebuie să fie un... Nu. Mor. Mănâncă. E viață. M-am panicat prea tare, acum nu mai pot.
Ați văzut că gen nu-mi pune scutul cum trebuie? În fine. Nu, încă nu mă suport. Are armură! Mă bântui jocul. Jocul înțelege că mi-e greu. Și știi că mi-e greu. Și de asta îmi dă. Bă, dar mai vin mulți zombie. Parte tot scutul. Unde să deci? Dar nu merge! Ne. Ne. Foc. Sapă. N-am mâncare. Pot să fac blocuri. Bun. Cât e acolo? Bun. Nu-i bun, de fapt. Eu de obicei când mă bag cu scheleți, îi las să moară de la soare. Sau gen să arde de la soare și să moară. Dar aici nu pot, că de obicei dă cu armură și mă pocnesc. Am mâncat-o aia neagră de pe aici, nu? Fuck. Nu, powder, nu. Acum nu am ce face, gen mor. Dacă mai îmi dă cineva un pumn, un hit, un schelete mai îmi dă una, îs pa. Și n-am nici ce să mănânc. Că trebuie să păstrez aici două oi, să le înmulțesc. Că n-am ce să duc să duc oi aici, că vreau să-mi fac o mică fermă de animale. Lângă casa din spruce, pe care încă n-am început-o. Hai, viață, nu-mi place când mă bat așa toți. Ca să nu mai mă bată pe mine, că e hardcore și să-ți mobi pe hard. Ca să nu mă bată mie îmi trebuie armură de netherite. Ai văzut cât damage dădeau? Nu, pe legere nu mi-a dat damage atât de mult. Scheletele, ai văzut? Nu! Și dacă muream acolo și îmi pierdeam toată lumea, doar de la un căcat de fall damage, mă muram. Acum eu dacă sar de la 3 blocuri înălțime, îs pa. Nu pot să sar de la 3 blocuri. Eu de obicei dacă săream așa de mor acum. Și nu știu de ce am vrut să vă arăt că tot măream. Nu, deja că ating focul. Mor. Te rog, eu dăm mâncare. Nu mă ar trebui să alerg așa. Bă, frate, n-am stat niciodată. Eu să vin să mă arunc, nu-mi pasă. Că nu, da, e, pierdai tu unde mă întorc pe ele. Dar eu uit că-s pe hardcore. Eu mereu. Sau ce, nu contează dacă mor. Și de asta mor foarte... Gen, de obicei nu mor. Pentru că de obicei, mereu îmi fac boots cu fold. Și înainte să fac asta, mi-am jucat o serie survival în care aveam boots netherite cu feather falling. Era seria de hardcore. Nu muream. Eu de-aia am murit și data trecută, gen. În episodul trecut. În primul episod, gen, ăla care n-avea ăla. Că eu am uitat, frate. Aici nu mai am armură de net. Nu îmi iau foarte mult full damage. Deci tot mă... Bine, și acolo erau toți mă pe hard.
În fine, ați înțeles, voi, gen, nu mi-am fost de mine, aveam armură de netherite, nu-mi păsa. Trăgeau scheleții după mine, eu mergeam liniștit. Atunci eram la fel, acum armură iron neenchantată, unde un schelet îmi scade 4 inimi. Mă distruge. Mamă, acolo sigur îți diamante, dar nu mă duc, frate. Eu până nu-mi fac armură de netherite, dar trebuie să mă duc să caut diamante. Nu m-aș băga niciun cave. Mor de frică când vine vorba de cave-uri. Și acum o să ok. M-am regenerat. Bă, sper să nu mai dau de scheleți și de monștri cu armură, că mă distrug. Bă, de ce când nu le dau mult damage? Îi dau... Bă, de leacă, îmi dă un zombie cu armură de netherite și nu-mi dă niciun bucat. Da, nu știu dacă se poate spune cu armură de netherite. Sau cu sabie de netherite, dar una m-am dus. Da, uite, vezi prostul de mine? Iar am căzut ca un poterfălent și mă grăbeam, nu-mi păsa. Dar dacă cădeam de acolo, ce se întâmplă? Bum, pierdeam lumea. Ce fain. Păi să te chinui să se pierdă lumea așa la final, știi? Nu la final, la... Se chinui atâta și se pierdă lumea, dar... Nu-i mică greșeală. Ce? Nu, și mergem așa. Bug. Băi, pe toate jocurile care intru, eu orice joc mă joc, toată lumea zice, nu, de exemplu, m-am jucat un joc, nu mai știu exact cum se cheamă, ea ziceau toți din ăla de așa, nu are bug-uri, nu are bug-uri, am intrat pe el, am dat de bug, bine, așa, eu găsesc bug-uri în orice joc și nu așa, din greșeală, merg, mă buguiesc, nu știu cum, să zice, sau, efectiv, stau sau gen, zic, hai mă, să vedem, să mă joc și mă uit la un perete și zic, ce s-ar întâmpla dacă mă arunc în perete cu elitra și găsesc bug. Da, de exemplu, pe Minecraft, știi? Sau ceva în genul. Mereu găsesc bug-uri pe orice joc. Nu singurul, cum mai sunt oameni care găsesc bug-uri fără să vrea sau să vrea și unii nici dacă vor nu găsesc. Eu găsesc și fără să vreau bug-uri. Și v-ați gândit că e fain, mamă, să găsești și bug-uri. Nu. Nu-i fain să găsești bug-uri mereu. Zice și ceva, să zicem hardcore, ajungi foarte departe, găsești un bug căcat și din cauza bug-ului ăla mori. Cum ar fi bug-ul ăsta pe care mi se tot se întâmplă, merg pe burtă după ce am ieșit din apă. Hai să vedem ce zi suntem. Și gen, înțelegeți voi, știi? Mi se pare foarte enervant. Mereu trebuie să mergi ca să nu te mirească scheleții, am traume. Și mi se pare foarte enervant, frate, gen, nu vreau să găsesc bug-ul ăla, nu vreau bug-ul ăla, pot muri din cauza lui. Veneam să care pam, pa! Nu știu unde scrie zilele. Nu vine să cred că chiar nu știu unde scrie ziua. Sunt incompetent. Nu trebuie să scrii D-I, cred că de fapt. În fine, nu cred că mai țin mult nici live-ul ăsta. În episodul cu live-ul am zis că reacționam la ăla, reacționam până la urmă. Dacă mi-au copyright, bă, dacă mi-au copyright, e gravă. Bine, eu când reacționez la lume, nu reacționez la lume cu intenții rele. Eu de obicei când reacționez la lume, doar reacționez și zic părerea mea sinceră.
nu sunt genul ăla de gen. Numai că nu prea fac react. Nu știu genul ăla de erau clipuri care chiar par faine. Da. Bine, acum mă gândesc dacă o să fac sau nu react. Până acum am zis, da, fac. Acum parcă nu aș mai face. Eu mai comentez așa. Sneak, mare treabă. Bună, pare că Sneak pare, nu că pare, e genul de om care nu-i pasă. Că și el face la fel, nu-i pasă. Dar cu Andreea Bostonicu nu știu ce să zic. Andreea Bostonicu pare o fată drăguță, gen așa, dar nu știu ce să zic, nu știu cum îi la reacții. Și poate îmi descoperă eu cum e mic, pe lângă, nu că mic, foarte mic pe lângă ea. Mă distruge, mă închide cariera, rămân baschetar pe viața. Nu vreau. Înțelegi? Hai ce nu mai place. Să elimini și eu asta, că o să pun blocuri și o să mă încurci. Da, cred că clipul ăsta așa-l postez efectiv. Nu mai mă chinui, n-are rost. Înțelegeți? N-are rost să mă chinui, că știu că tot aici ajung. Bun, aici nu trebuie să sparg paci, doar paci. Bine, nu sunt sigur că o să crească din nou. Bă, iarba sigur crește înapoi, dar iarba să zic nu mă deranjează. Eu tot ce speră să nu se poate, să nu crească frunze din astea. De pe jos, ce-o astea mi se par mie cele mai nervante. Ba, da, și pe aici trebuie să sparg. Bun. Cred că mai spar și eu pe aici, așa, la mișto, niște frunze din astea. Petale mele. Deci, nu cred. Uite câte am, frate. Mai lăsă să despawneze. Bă, nu mai trebuie. Părerea mea e că în momentul ăsta nu mai trebuie atât de mult dirt. Uite cât am umplut. Nu am umplut atât de mult, dar... În fine. Aș băga ăla cu more stacks. Dar nu știu cum se cheamă. L-aș băga, sincer, că îi plin de lichiduri din astea. Deci cred că... ia să n-am văzut bine că nu l-am... ăla. Să trade. Am înțeles. Așa că cred că... termin aici de pus, închidem clipul. Îl edit. Nu îl editez la... îl terminăm clipul. Mi-l pun pe desktop. Intrăm acolo, reacționăm la clip. Dar până să reacționăm la clip băgăm modul. Dar nu știu cum se cheamă. Hai că arată ok pe aici. Acum facem auto. Gata. După multe blocuri de pământ sparte și repuse, am făcut acest lucru. Dar aici va trebui să mai spargem și să mai punem o grămadă de blocuri de pământ și să spargem niște copacei să ne facem noua noastră casă. Dar, până la urmă, sunt doar un simplu om, câine, care încearcă să-ți facă o casă. Așa că eu am fost Galeten, ne vom vedea în videoclipul următor. Eu sper să aveți o zi plăcută în continuare, eu v-am pupat, pa!